Explicația fetelor ridică semne de întrebare în casa băieților. Știa Virginia de secretul Rebeccăi? Secretul Rebeccăi ridică multe semne de întrebare, dar concurenta a mărturisit că este pregătită să spună adevărul. Curiozitatea băieților este dacă Virginia, colega de cameră a Rebeccăi, știa ce se întâmplă. Uluitor ce a răspuns aceasta. Tensiunea provocată de secretul Rebeccăi prinde alt contur după ce Virginia spune că se ascundea în baie pentru a se feri de ea. Virginia a mărturisit că Rebecca vorbea la telefon doar în baie. Cu dușul pornit. Totuși, Virginia a mărturisit că nu este o situație gravă, ci doar una delicată, având în vedere cum ar putea reacționa Anton. Deși inițial a negat acuzațiile Robertei, Rebecca a recunoscut că nu a spus adevărul în totalitate și că a fost nevoită să mintă o parte. Roberta a acuzat-o pe Rebecca că vorbește cu mai mulți băieți și l-a îndemnat pe Anton să aibă grijă în ceea ce o privește. Care este secretul Rebeccăi? Concurenta se ferea de Virginia pentru a vorbi la telefon. Virginia despre secretul Rebeccăi. Se ascundea de mine în baie. Rebecca a mărturisit că a fost nevoită să ascundă adevărul pentru ca părinții ei să nu afle, având în vedere începutul cunoașterii cu Anton, concurenta a spus că și el este un motiv pentru care a mințit. Concurenta promite, în schimb, că va spune toată povestea, chiar dacă există riscul ca adevărul îi deranjeze părinții și să îi strice relația cu Anton. Rebecca, persoanele prioritare pentru mine au fost familia mea, pentru că știu clar că o să-i deranjeze situația, o sunt nevoită să aduc acest subiect aici, deși am evitat, iar mai apoi, Anton. Patrick, sunt șanse de descalificare. Rebecca, nu. Robert, crezi că Anton va accepta asta? Rebecca, nu e neapărat de ce am vorbit eu, cât e vorba că am început să-l cunosc și nu cred că o să treacă peste. Robi, Rebecca, tu ne dai de înțeles că ai fi vorbit ceva foarte interesant dacă mă întreb pe mine, de ce ne-ar trece peste dacă e o conversație strict prietenească? Care ar fi problema? Virginia, e ceva, Robi, doar nu e atâta caz pentru nimic. E ceva, dar așteaptă să vedem. Rebecca, nu este ceva atât de grav. Eu nu am vrut ca părinții mei, în special mama mea, să afle chestia asta, o să înțelegeți după motivele. Patrick, Virginia, tu cum ești în toată situația asta pentru că știm că ești colega ei de cameră? Ce se întâmplă, cum se întâmplă? Virginia, eu nu știam despre eu. Anton, mă îndoiesc. Virginia, chiar nu știam. Chit că suntem colege de cameră, asta nu înseamnă că ne spunem orice lucru. Roberta, dar auzi. Aud eu din cealaltă cameră. Virginia, din moment ce Rebecca a avut conversația în baie, cu dușul pornit, înseamnă că se ascundea de mine pentru că altfel ar fi vorbit cu mine în cameră. Deci eu nu știu despre acest subiect. Rebecca, exact. Virginia nu știe nimic. Virginia, eu i-am zis că trebuie să fie puternică, că nu e o situație atât de gravă. Nu e de viață și de moarte, facem greșeli cu toții. Părerea mea e că ar trebui să se gândească mai mult la Anton, că familia e familie și o să, consider eu, te iartă indiferent de situație. Fiind cu Anton la început, există riscul ca el să nu fie atât de înțelegător și din ce l-am văzut, e un băiat care are anumite pretenții și poate nu o să treacă peste. Acum, nu știu nici eu conversația și nu sunt sigură dacă e foarte compromițătoare sau nu. Descalificare răsunătoare cu scandal la Casa Iubirii. Andreea Mantea, pusă într-o situație complicată. Unul dintre concurenți a fost prins cu mâța nesac. A încălcat contractul de confidențialitate semnat cu producția. Potrivit informațiilor oferite de pagina de Instagram, căreia nu-i scapă nicio bârfă din spatele camerelor de luat vederi, unul dintre participanții de la Casa Iubirii a făcut-o de oaie. Producătorii au intrat în fibrilații după ce s-a descoperit că băiatul pentru care s-a activat protocolul de descalificare a oferit informații nepermise despre show-ul cu care a semnat. Bărbatul despre care vorbim s-ar fi întreținut pe WhatsApp cu o fană un pic măritată, căreia îi spunea ce se întâmplă în emisiunea prezentată de Andreea Mantea. În gala pregătită pentru 16 iunie, Cosmin urma să fie desemnat favoritul săptămânii, lucru care a dus la o altă răsturnare de situație. Dat fiind că a fost descalificat în respectiva gală, premiul săptămânal în bani ce urma să-i fie acordat a rămas la producție.
Cecul nu a mai fost acordat, notează Viperele. Cosmin a dat din casă, probele împotriva lui au fost zdrobitoare. Imbatabile chiar, astfel că cel care luase destul de multe cecuri în acest sezon, Cosmin, a fost descalificat. Descalificarea lui Cosmin va fi difuzată în data de 16.06.2024. Și în gala din 16.06.2024 Cosmin ar fi trebuit să fie favorit. Însă, având în vedere evenimentele, cecul nu va mai fi acordat niciunui concurent, completează sursa menționată, sau că am precipitat lucrurile în Casa Iubirii, reality show-ul care ține cât de cât canal de pe linia de plutire. Viperele vesele vin cu noi dezvăluiri, unele de-a dreptul scandaloase, din culisele emisiunii în care tineri de diferite vârste au ajuns să se îndrăgostească ori să devină celebri. Conform Viperelor, informațiile din acele capturi de ecran vizau anumite fapte petrecute în reality show în aceeași zi de filmare. Iancu Sterpa a adus în atenția publicului o serie de acuzații grave la adresa lui Zani, câștigătorul Survivor All Stars. Nemulțumirile lui Iancu Sterp vizează declarațiile făcute de Zani atât în finală, cât și în apariția sa din emisiunea lui Cătălin Măruță. Concurentul susține că este profund dezamăgit și supărat pe câștigătorul Survivor All Stars pentru afirmațiile sale, în care a menționat că Iancu Sterp ar fi ajuns departe în competiție doar datorită sprijinului războinicilor. Mai mult, Iancu a afirmat că Zani a beneficiat de confort în timp ce colegii săi se chinuiau să supraviețuiască zilnic în junglă. El a fost eliminat, el e eliminat. Asta m-a deranjat foarte tare și o să spun adevărul. Zani a spus că eu am stat pe spate și mă uitam la războinici cum se bat. A fost exact invers. Zani avea pachet săptămânal de mâncare, avea telefon. Cei din staful Survivor nu știau, bănuiau, nu l-au prins niciodată. Nu ne dădea nimeni în plus de mâncare, dar dacă noi ne fofilam pe aici, pe colo, poate reușeam. Eu mă duceam noaptea la furat la Tomberon și mai găsiam sandwich. Echipa de producție a aruncat la gunoi pentru că nu mai știau, a declarat Iancu Sterp la ProTV. În fiecare luni când mergea să își ia pachetul. Zani stătea pe telefon o jumătate ore, cât voia el prezent în emisiunea prezentată de Cătălin Măruță la ProTV, Iancu Sterp a afirmat că Zani ar fi avut acces la mâncare și telefon, fără știrea echipei de producție, deși existau anumite îndoieli în acest sens. Era un localnic de acolo, îi dăduse bani de la început. Mai mulți faimoși au făcut combinația asta. A spus lumea că mi-a lăsat acolo Culiță terenul pregătit. Culiță, într-adevăr, s-a descurcat mai bine decât mine acolo. Eu mi-am rupt picioarele, fugeam să caut de mâncare. El stătea pe spate, venea pachetul și avea și telefon. Cum facem? În fiecare luni când mergea să-și ia pachetul, el stătea pe telefon o jumătate ore, cât voia el. Zani a făcut-o la un moment dat pe Ștefania Ștefan Caracatiță. A văzut că lumea îl critică că a făcut-o Caracatiță. A venit supărat și a spus ce zice lumea de el, că a făcut-o așa. Când a fost la duel cu Ștefania Ștefan, Zani a spus că e cu o fată superbă la duel. Și a schimbat imediat atitudinea. Vedea ce zice lumea și știa cum să se comporte mereu. Pentru că era la curent cu tot ce se întâmplă, a mai spus Iancu Sterp, Iancu nu ar fi meritat să câștige niciodată, el s-a ascuns în spatele războinicilor. Zani a fost invitat recent în emisiunea La Măruță, unde a vorbit despre experiența sa în jungla din Republica Dominicană. Prezentatorul de la ProTV l-a întrebat pe câștigătorul Survivor All Stars cine ar fi meritat trofeul, dacă el nu ar fi fost ales de public. Zani a precizat că Iancu Sterp nu ar fi meritat să câștige show-ul de la ProTV. Foarte mișto și TJ, numai că cu el am avut o răceală pe care nu am înțeles-o și nici nu mai vreau. Acum ne-am împăcat, dar nu vreau să mai zic nimic. Iancu nu, niciodată, nu ar fi meritat să câștige, el s-a ascuns în spatele războinicilor. Eu, dacă sunt lider la faimoși, nu puteam să mă ascund în spatele lor și să-i las pe ei să lupte și eu să zâmbesc din spate. Mereu m-am pus în fața lor, i-am protejat, ceea ce Iancu nu a făcut. El a zâmbit când Maria Chițu a plecat, la Ștefania Ștefan la fel. Păi dacă tu nu mori pentru echipa ta, cum pot eu să te iau drept adversar adevărat? A spus Zani în emisiunea lui Cătălin Măruță.
Atric a postat un mesaj neașteptat la scurt timp după ce Larisa, fosta lui colegă de la Casa Iubirii, a anunțat că este însărcinată. În urmă cu câteva zile, Larisa, fosta concurentă de la Casa Iubirii, a anunțat că este însărcinată pentru prima dată, iar fanii s-au bucurat la maxim pentru ea, inclusiv foștii colegi de emisiune care au ținut să o felicite și să-i ureze o sarcină ușoară. Ei bine, acest lucru nu s-a întâmplat și în cazul lui Patrick, așa cum s-ar fi așteptat toată lumea.